Da, este o durere mare pentru creștinătate. Cred că cea mai mare durere, pentru că Sfânta a fost balsamul multor creștini. Veneau din diasporă, din străinătate, la această sărbătoare, mulți creștini, ortodoxi români sau ortodoxi de alte naționalități, la Sfânta Parascheva. De aceea este o durere foarte adâncă. Dar această durere trebuie să o depășim cu credința îmbrăcată în rugăciunea noastră plină de căință. Că dacă aceasta nu putem să o facem, trebuie să ne gândim și la păcatele noastre. Să ne căim pentru toate păcatele noastre. Ne răcorim în rugăciunea plină de căință și nu ne deznătăjduim și nu ne revoltăm, ci vom fi mereu într-o rugăciune către Sfânta Parascheva și către Maica Domnului și Bunul Dumnezeu, care ne primește rugăciunea noastră de oriunde am fi, dar nu avem aceeași mângâiere, aceeași bucurie, aceeași simțire. Iată, sfinții sunt casnici lui Dumnezeu. Acum vedem noi adevărata noastră pribegie. În starea aceasta de alertă și de privațiune de a merge la moaștele sfinților, suntem cu adevărat într-o izolare spirituală și într-o pribegie noi cei de pe pământ. Nu suntem singuri, că au fost și înaintașii noștri. Câți dintre creștinii primilor veacuri n-au suportat această privecie, această izolare de odoarele sfinte. De aceea să gândim la creștinii care au putut să intre în cămara sufletelor lor și prin icoană și prin strigăt către Dumnezeu au putut să-și răcorească sufletul. Această durere trebuie să ne facă mai sensibili. Această durere, pentru că suntem cu adevărat foarte strâmtorați în sufletele noastre, trebuie să ne facă să strigăm mai din adânc. Și iată cei care, cu o putere lumească, ne-au limitat să putem să ne exprimăm noi dragostea aceea duhovnicească față de Sfinții lui Dumnezeu, pe care i-a preaslăvit, să ne rugăm ca Dumnezeu să le dea gândul cel bun. Sigur că multe lucruri nu le putem accepta rațional, pentru că n-au nicio logică. Multe măsuri de multe ori sunt confuze, nu sunt constanți cei ce spun, sunt diferențe de interpretare, de analiză, de aplicare, pentru că toate sunt făcute în pripă, cu frică, nu sunt făcute după niște competențe. De aceea, iată, sufletele noastre, trebuie să știm, cum spune psalmistul, sunt în mâna lui Dumnezeu. Cei ce siluiesc, forțează sufletele noastre să nu-și poată exprima credința și dragostea de Dumnezeu, de biserică, de sfinți, ei nu știu că fac un lucru foarte greu, pentru că le lipsește conștiința că noi suntem semenii lor, chiar unii nu au credința noastră. Este lenți de înțeles. Cum spune Mântuitorul, cine nu este cu noi este împotriva noastră. Iată,
cei ce n-au credința noastră, cei ce n-au simțirea noastră creștină, cei ce n-au bucuria comuniunii cu Dumnezeu și cu Sfinții și cu Biserica, nu ne pot înțelege. Pricepem aceasta. Aceasta să-L rugăm pe Dumnezeu să ne dea oameni responsabili care să ne ajute să ne manifestăm credința, să ne manifestăm dragostea și jertfa față de Dumnezeu, să putem să fim mai liberi în sufletele noastre, în credința noastră, în dragostea noastră față de Dumnezeu. Nu poți să-L oprești pe om de la Dumnezeu. Dumnezeu este iubirea noastră supremă, este viața noastră, este nădejdea noastră, este mântuirea noastră. Dumnezeu pe care noi trebuie să-L iubim și calea către Dumnezeu este prin mijlocirea Sfinților. Iată, această cale a primit o piedică în drumul nostru către Dumnezeu. De aceea rugăm pe Dumnezeu să ierte pe cei ce ne-au împiedicat să ajungem la Sfinții Săi pe care iubim, frații noștri mai mari, care sunt casnicii lui Dumnezeu. Dar să nu ne deznădăjduim. Strigătul nostru către Dumnezeu și plânsul nostru nu vor fi în zadar. Și Maica Domnului ne va asculta durerea, plânsul și rana sufletelor noastre. De aceea și Sfânta Parascheva, lăsată de Dumnezeu mijlocitoarea noastră a românilor, care de când a venit a îmbogățit sufletele noastre, sufletele creștinilor s-au înnobilat prin Sfânta Parascheva din 1941, din 1641 până în vremea noastră. Vrem să avem de nou pe Sfânta noastră aproape de noi și pe noi în calea către Sfânta Parascheva de la Iași. De aceea rugăm pe Dumnezeu să facă lumină în durerea sufletelor noastre și să ne apropie de Sfânta Parascheva, de Maica Domnului și de tronul bunătății sale.